Bun. Terraria. Server requires password. Care-i parola? 01. Ok. Lost connection. Bun început, ce să zic. Îmi ia numai 30 de minute până intră în jocul ăsta. Only non-journey characters may enter a non-journey. Dumbass. You have surpassed the numbers of dumbasses I know. Man, nu m-am mai jucat de mult, lasă-mă. I know 5 dumbasses and you are 4 of them. prost, deci e incredibil de prost. Eli, Ah. eu știu 4 dumbasses și tu ești 4 dintre ei. Clasic, nu? Da, pe cum acum? Sau ce, vrei să jucăm hardcore sau ceva? What do you mean? Bă, ce cu se... Bă! Era să văd un video cum arată Lisei care se chinuie foarte tare cu setările de idee. Yay, în sfârșit am intrat. Nu pe Saiana. Nu, ascundeți deja părul. Nu! Ascundeți părul. Nu! Avem foame și n-am mâncare, nimica mâncare. Vrei spadă? Ia, a făcut o spadă, Eli, ia. Hai, ia de aici, ia-ți-o. Wow, Gabi, mersi pentru minus 4 damage. 14. 14. Mersi foarte mult, Gabi. O să mă ajute la Sunt un nebunie. prieten foarte tare. Dai bătaie! Dai bully call! Da, o murit Eli. Gabi, Bineînțeles, de ce nici măcar n-ai o din aia construită, frate? E jos de tot, e sub tine. Wow, chiar o să mă duc acolo. A murit Gabi. Treci din Gabi. Nu dă măcar pietrele înapoi sau ce-ai minat. Tocmai s-a teleportat zombiul. Bă, Gabi, Gabi, treci încoace. Stai cu mine. Da, Ia, ce? vino să vezi. Nu o să găsesc zombiul. Nu e zombiul. Deja s-o disparat spawn. Uuuu! No way! Hai, bă, Gabi, bă. Omule, tu n-ai pauză. Super idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼，热爱105度的你。I'm doing Among Us, what's your problem? You piece of shit! Am nevoie, dă-mi un fier. Dă-mi fier, țigane. I'm a whip OS! Cred că am nevoie de 5 pare de fier. Mersi pentru mine. N-am o vinăciu, sărăcie. Cum se cheamă anime-ul ăla cu Bunny Woman? Cu ce? Bunny Woman. Like the Roman anime. Bunny Senpai something, I think. Asta serios, ăla anime, ăla e numele. Da. Bunny Girl Senpai, așa. Alright, vreau să-ți admit ceva. M-am uitat la el. Nu. Nu. Da. Vreau să... Bine, nu m-am uitat la tot. Deci m-am uitat numai la capturile din primul episod. Ok, deci lasă-mă să înțeleg. Tu nu ai început să te uiți la Death Note. Da, te-ai uitat la Bunny Girl Senpai. Gabi, dezgustător. Ok, Gabi. Bun, deci aici se termină primul episod. Episodul viitor batem Bosch, alright? Ok.